merg. Da. Unde e oare prietena? Unde ești? Andreea? Sunt chiar aici, sunt pe aici. Nu văd nimic. Hai, De ce nu văd nimic? eu sunt chiar aici. Hai, vino. Gata. Eu sunt chiar aici. Au! Vino. De ce te-ai dat pe jos? Nebună ești, mă, ești. Haide după mine. Avem toate la bagajele. Da. Aoleu! Soră! Unde ești? Chiar nu văd nimica. Gata. Andreea. Ușitor. Hai să ne punem bagajele. Dar unde ești? Aici. Nu te-am văzut. Lol. Unde este? Gata. M-am găsit. Un time express. Ok. Ia. Trenul, vine trenul. Cred că e stricat. Da, vine trenul. Vine? Vine. Ia-ți bagajul. Nu merge să intru. Ce? Gata, am intrat. Trebuie să intru. Ok. O să mă duc să-mi pun ăsta. O să-l pun aici. Gata, mi-am pus bagajul. Ok, nu vreau să mănânc nimic, am așez aici. Aoleu, aoleu. Vai de capul tău! Am ajuns. Nu, n-am ajuns. Suntem mai tot aici. Ok. Salut. Bol. Eu vreau să mă duc la VIP. Chichișilă. Mă duc. Eu mă duc să... Da, vreau să... Am rămas fără bagaj și telefonul îl aveam altundeva, îl aveam în bagaj, adică nu îl aveam în bagaj, aveam la mine. Alo, prietenă! Ce? Vreau să vin la tine! M-am pierdut! Știu, soră. Vreau la tine! M-am pierdut și nu ești la mine. Și... Ana, du-te la butonul ăla galben ăsta și apasă pe el, că o să vină.
Nu vine. De ce nu vine? Hai că se merge. O să vină. Ești departe de mine. Vreau să vin aici. Au. Păi știu, dar tu o să te duci pe plajă, că acolo e chiar plaja. Acolo, mai încolo e plaja. I-am fost blocată aici. Acolo, pe acolo e plaja, dar eu trebuie să merg. Eu trebuie să ajung. Tu trebuia să stai acolo. Acolo e plaja. Eu stau aici. Eu să mă aștept de mine. Asta nu e o vacanță deloc bună. Eu trebuia să mă duc la munte, nu la mare. Munte vrei? Acum o să stau aici pentru totdeauna. Și nu o să mă văd niciodată pe Andreea. Deci, cred că... S-au deschis ușele. E aici? Nu e nicăieri. Unde pot să plec? Dar du-te înapoi acolo să văd sau nu, că vreau ca să ies. De ce trebuie să facem asta? Nu-mi place. S-a deschis ușele. Nu. Nu o să o văd niciodată pe prietena mea, Ana. Chiar mi-e dor de ea. Uite că mă duc aici. Vreau să deschid. Aoleu! Mă duc. Merge să sar. Hop. Yay. Yay! Soră! Soră! O să stau aici. Soră! Îmi place aici. Aici nu e frumos. Soră! Tu parcă mai auzeai. Ce? Soră! Ce se aude? Ce se aude? Soră! I-a auzit sora. Sper că era Andreea. Tu ai auzit-o, tu strigai la ea. Sora! Ce se aude? Soră, mă auzi? Parcă te-am sunat. Da, cine? Stai. Alo? Sora! Da. Am ieșit din tren. Poți să vii înapoi? Dar nu știu dacă suntem aici. Eu sunt aici. Chiar... Nu, cred că ești la munte. Ia arată-mi o filmare. Și îți arăt și eu, uite, uite să te arăt. Da, văd. Uite, vezi? Vezi că tu ești la munte. Nu știu. Unde te-ai dus? Eu sunt aici, normal. Chiar te iubesc.